Stai să mă... Nu vrea să se audă. Ai tras o fâsită? Sper să nu mai fac de aia să mi se vadă degetul. Dar vii tu că tu am văzut că rămâi în urmă de obicei. Băi, la valoarea mea nu-mi permis să stau în față că vă speriu și pe aia nu mai știți pe unde să o luați. Filmezi din spate, vezi cu spate. Filmezi în toate părțile, nu? Să se vadă. Da, mă, după. Hai că filmează la următoare. La următoare. La următoarea Handy Panda. Nu acum. Acum facem o semiviteză, fiecare ce poate. Adică pe unde o luăm? Adică te ești tu după Alex. Dar mie să-mi fie încă înghețat. Foarte tare a fost asta. Dar încă nu s-a terminat, nu știu ce ne-am oprit. Hai, mai avem bucățica asta. Până unde? Dreapta, mult spre dreapta. Ah, păcat, păcat. Da, frate. Genială. Clasă mondială asta. Hai mult ca voi nu știți cum să uita lumea la noi. Doare fix în pulă. Ia mai zi o dată. Să zicem toți, ne doare fix în pulă. În pulă!